ai sau nu? Pe 9. Valet? Nu. Da. Nu? Și nu ai avut? Eu am dat o 8. Am și eu, nu? Da. Deci și tu îi lua... Da, eu am încă și un 7. Da, n-ai voie. Numai cu poza ai voie. Werte in Arnsberg und Lemgo bis 17 Grad, in Düren. Spate dorme, não. Mai merge, mă, da? Ha? Nu mă hățâna, nu mă hățâna! Vrei și tu? Napolitană? Ha. Ceai? Links abbiegen auf Bahnhof, dann links abbiegen auf Reiningerstraße. Scurge așa cu lingurița. Stai un lig. Așa, scurge ca... Azi cum la școală, băieți? Mama e... Здесь мы время. Așa napis așa ceva. A? Смотри, брезки у своей горка. Помощнички ăștia. Este un set, da? Cu asta adâncă la borș, așa. Am zis că să iau și eu un set, să am pentru familia mea. Pentru că mereu stăteți zgâriete și să am și eu așa. Așa un set de tot 6. Așa mi-a plăcut floricică. Și am zis... Am pus idei, fac salată și spăzăți, știi?
Și una mare, da. Asta e prea mică. La și știi? Da? Și o zis, ți închipui fac care. Ia-le. Îmi dau seama cum fac. Nu mă gândesc la asta, dar eu cred că asta cu timpul vine. Este la un proces să rămân în continuă îmbunătățire și să încerc și să încerc. Acuși sunt cel mai bine ar fi acum să fie o muzicuță. Asta nu știu dacă e fapt și fac eu bine. O deschid. Să mai pui un pachet de brânză cam... Nu cred că o să meargă. E ca o oglindă. Da? De plăcintă. O mamă de plăcintă. Da. În video nu se vede așa de frumos cum în realitate. Poate nu filmez așa cum trebuie. Nu din partea și care trebuie. Trebuie cineva să mă filmeze pe mine, înțelegi? O să fie mai frumos dacă nu e aproape. Plăcinta asta. Am crezut că vrei să mă filmezi. Păi cum? E ca trebuie de pus tigaia, dacă vrei. Spui 2 tigăi. Eu? Da, ca să iei mai repede. Proces. De unde două? Ia uite. Mai.
rațiune. Ai, ce deciot să așteptă. Baciș? Și meu. Frumusețe, frumusețe. Ai, ce de frumos Haideți, chiar. mama. Foarte frumoase hălțite mama face. Ea nu mai zice că sunt rele și urâte și nu știu ce acolo, dar mie tare îmi plac. Și dacă sunt negre. Și? Zic, imaginează. Aromatos și pifin. Am venit aici la o sărbătoare să vedem ce se întâmplă. Ce se întâmplă la sărbătoare? Niște rățuști acolo. Ce romantic rațele astea în două merg. Faptă doi rățoi. Aha, Germania. Poți să repede să fac așa fiul lung? Ce să faci? Fiul lung. Cum? Fiul lung. Fiul lung, acum desculți? Da. Nu cred. Please. Ha. Hai, vreau să fac. Și eu am crezut că e mai gustoasă, dar nu chiar. Suport secundar și calcul. Așa, da? Da, și va eu încă nu știu. Și după asta mergi gimnaziu, cum la noi liceu, știi, 3 ani, mergi gimnaziu. După dacă ai tot gimnaziu abitur, poți să duci direct la universitate. Da, poți faci. Știi și abitur, da? Bacalaureat. Da. Cum eu și am bacalaureat. Toți. Eu. Я вам, короче, да...
un scrop de ou cu mărar și roșii. Micul dejun. Arată gustoșel. Mai stăm cu Patrick și privim la natură. Cât e de frumos să admiri o pasăre. Hai, vii la mama, vii la mama. Vii la mama. Mama, vii la mama. Hai să mergem la deal. Hai, fuga. Cine fuge? Cine fuge la deal? Să-mi ia telefonul. Fuga, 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 să-mi ia telefonul. Uite, joare, pe joare, pe jos. Uite, joare, pe jos. Uite, joare, pe jos. Uite, jos. Atent, căpușorul. Am murdărit de apă și înapoi. Și înapoi. Înapoi.